Bun găsit! Iată că în momentul de față nu s-a lămurit situația între cele două palate, nu a fost formulată vreo invitație pentru premierul Viorica Dăncilă la summitul de la Sibiu. E drept, prezența acestea n-ar putea decât să survină în contextul recepției care va fi oferită de președinte atât șefilor de guvern cât șefilor de stat din Consiliul European. De asemenea, ea mai poate să participe la o conferință care are loc tot în marja summitului în perioada 8-10 mai, supranumită Viitorul Europei, perspectivele evoluțiilor contemporane. Deja premierul figurează în programul preliminar cu un discurs pe care ar urma să-l rostească la închiderea conferinței în calitate de invitat special. Deocamdată prezența ei însă nu a fost confirmată la acest eveniment, în condițiile în care și Partidul Social Democrat știm foarte bine că pregătește o manifestație pentru ziua de 9 mai, de această dată la Iași. Rămâne de văzut cum se va stabili între cele două palate o linie de comunicare pe tema acestui Consiliu, în condițiile în care știm foarte bine că atât tratatul de la Lisabona, dar și o decizie a Curții Constituționale spune că se poate declara că președintele este cel care are prerogativele de reprezentativitate ale României în cadrul Consiliului European, chiar dacă acesta are un caracter informal.